Andreea Raicu a postat pe contul de socializare un mesaj emoționant chiar în prima zi de școală. Vedeta a atașat o imagine în care apare alături de tatăl ei și a dezvăluit care este cel mai mare regret pe care l-a avut vreodată. Exact azi, în urmă cu 20 de ani, tata a plecat sub privirea mea. E un moment pe care nu o să-l pot șterge niciodată din memorie. Au trecut aproape la fel de mulți ani cât am petrecut împreună. Nu am avut poate cea mai bună relație, dar știu că m-a iubit, deși nu a știut să-mi o arate. Pe măsură ce am crescut, m-am simțit îndreptățită să îi spun tot ce m-a deranjat, tot ce nu îmi plăcea, cu furia pe care am ținut-o bine ferecată în interiorul meu toți anii copilăriei și adolescenței în care știam că nu e frumos să le răspunzi părinților. Nu am ratat nicio ocazie să îi spun ce simt și într-o zi, cea în care a plecat, am realizat că am uitat să îi spun ce era mai important, doar că atunci când el era aici nu puteam să văd asta pentru că eram prea orbită de furia care dădea pe din afară. Am uitat să-i spun că îl iubesc. A fost regretul cel mai mare. Sentimentul de vinovăție m-a chinuit mult timp. Mi-a furat zile, nopți, luni în care numai la asta mă gândeam. Mi-a luat ceva vreme să pot să accept situația și că nu mai aveam cum să întorc timpul, ci doar să învăț ceva din această experiență dureroasă. Ceea ce știu acum este că, indiferent de cât de supărată, tristă, nervoasă sunt pe mama, familie, prieteni sau oameni importanți, am grijă să știe că îi iubesc indiferent de orice. Să fiu sigură că am spus tot ce am simțit, pentru că nu știu dacă voi mai avea ocazia, iar viața trăită cu regrete e absolut cumplită. Indiferent cât de supărat, nervos sau trist ești, dragostea rămâne acolo, deși în momentele acelea nu ai puterea să o mai vezi. Ai grijă ca oamenii cu adevărat importanți din viața ta să știe că îi iubești. Poate chiar acum, a scris Andreea Raicu pe Facebook.